aici erați. Sunt cu fratele meu Dominic în centru comercial Felicia și ne uităm după haine și rechizite pentru școală. Vom merge împreună să vedem ce găsim și să ne spuneți dacă vă place. Hai să mergem! Am mers prin magazine și acum vă vom arăta ce haine și încălțăminte am găsit. Nu uitați, în centrul comercial Felicia găsiți cele mai bune oferte pentru școală.